Psalmul 84. Dorul după lăcașul Domnului. Cât de plăcute sunt lăcașurile tale, Doamne Sabaot! Sufletul meu suspină, ba chiar tânjește după curțile Domnului. Inima mea și trupul meu tresaltă de bucurie în Dumnezeul cel viu. Până și vrabia își găsește o casă și rândunica un cuib unde să-și pună puii lor. Altarele tale, Doamne Sabaot, Regele meu și Dumnezeul meu! Fericiți sunt cei care locuiesc în casa ta, pentru că te pot lăuda mereu. Fericit este omul care își află tăria în tine și căile tale sunt mereu în inima sa. Trecând prin valea plângerii, o preschimbă în izvor și ploaia timpurie o acoperă cu binecuvântări. Ei merg, crescând în putere, până ce se va face văzut în Sion Dumnezeul Dumnezeilor. Doamne Dumnezeule Sabaot, ascultă rugăciunea mea. Dumnezeul lui Iacob, pleacă-ți urechea. Dumnezeule, scutul nostru, privește și vezi fața unsului tău. Căci mai bună este o zi în curțile tale decât o mie în altă parte. Prefer să stau în pragul casei Dumnezeului meu decât să locuiesc în corturile celor nelegiuiți. Domnul Dumnezeu este soare și scut. Domnul dăruiește har și glorie. Nu refuză niciun bine celor ce umblă fără de prihană. Doamne Sabaot, fericit este omul care se încrede în tine.